avem nimic pregătit de acasă. Lucrăm cu corpurile noastre și cu imaginația noastră, creativitatea noastră. Și lucrăm pe relaxare. Altfel nu putem fi creativi dacă nu suntem relaxați pe scenă. Lași de la tine când ai pentru ce să lași de la tine. Când vezi că se pot construi niște lucruri frumoase și un compromis mereu trebuie să existe. Dar există o limită peste care, dacă treci, îți dăunează ție. Salut! Salut! Salutare, dragi iubitori de teatru și film și de improvizație. Astăzi suntem la Improteca și l-avem invitat pe Andrei Bratu. Salut, Andrei! Salut din nou! Mulțumim de găzduire! Mulțumesc că v-ați gândit la mine! Cu drag! Vreau să anunț și partenerii media, pagina de media.ro și Radio 7, 103.4 FM. O să se audă discuția noastră chiar și la radio. Ce tare! Foarte tare! Iar pagina de media va face un mic articol cu lucruri pe care noi le-am vorbit aici. Frumos! Și acum, Andrei, vreau să-mi spui câteva lucruri despre tine. Păi, să încep cu începutul. M-am născut în București, dar am fost crescut în Ardeal, într-un sat, izvorul Mureșului. Și am ales să merg pe drumul artistic, pe calea actoriei, la început. Și a fost nevoie să mă duc într-un oraș mai mare, la capitală. Nu am reușit la țară să fac meseria asta. Dar de acolo mi-am luat foarte multe lucruri bune. Am fost foarte mult îngrijit de bunicii mei, care mi-au oferit o anumită educație sănătoasă, așa, cu toate lucrurile incluse, și bune și rele, așa cum era țară. Dar și părinții mei, care locuiau în București, tot așa m-au ajutat și mi-au acceptat până la urmă pornirile artistice, deși tatăl meu este medic și spera ca și eu să dau la medicină. Uite, mi-ai ridicat cumva mingea la fileu. Am vorbit de copilărie. Spune-mi dacă anticipa ceva încă de pe atunci că vei urma acest drum. Da, aveam o personalitate de, să zicem, mai spre histrionică, da? O personalitate de tip histrionic. Îmi plăcea să fac lumea să râdă, dar nu pot să spun că cineva sau eu am zis gata, vreau să dau la actorie. Am dat, să zicem, de gândul ăsta când în liceu, am venit la liceu în București, am intrat în trupa de teatru a liceului și am avut o profesoară de română foarte, foarte bună, în sensul că oferea sprijin elevilor, învăța și altceva, nu doar limba română, doamna Coja. Iar eu am dat acolo și de o regizoare care a lucrat cu noi, un regizor profesionist, Teodora Câmpineanu, și practic împreună cu ea, în liceu, am descoperit universul ăsta. Abia atunci mi s-a conturat clar ideea că vreau să fac asta. Până atunci erau fantezii foarte, să zicem, puerile, că vreau să fiu președinte, că vreau să fiu... Am trecut prin etape și etape. Dar în liceu era medicina versus actoria. Cam în ce clasă se întâmplă treaba asta? În clasa nouă am intrat în trupa de teatru al liceului și în clasa 12 m-am decis. Am înțeles. Cum a fost decizia? Nu puteam să iau decizia singur, inițial. Okay. Am dat cu banul. Serios? Și în momentul în care am dat cu banul în clasa 12, moneda a căzut pe jos, s-a învârtit cât s-a învârtit și a rămas sprijinită de cotul de piciorul unei mese. Deci nu s-a decis, de fapt. Și în momentul ăla am fost forțat de împrejurări. Și am zis, bun, hai că trebuie să iau eu decizia asta. Și m-am gândit că întâi aș face actorie și după aceea medicina. Și așa am făcut. Am făcut actoria. Soarta a făcut că mai târziu am și lucrat într-un spital. Am fost coordonator de voluntari, deci mi-am luat și doza de medicină de acolo. Oricum, știi că se spune despre actori că sunt doctori de suflete. Așa că, cumva, tu le faci pe amândouă. Da, chiar că ai menționat asta, în 2016, când am renunțat la jobul meu de coordonator de voluntari, deci eram full-time și făceam în paralel
actoria și seriile, aveam spectacole. Lucrul care m-a determinat să merg doar pe actorie sau pe zona artistică a fost exact expresia asta. Cumva am avut în 2014 un moment de, de ce fac totuși actorie? Pentru ce urc pe scenă? Că nu simțeam că aduc nimic în plus. Da, îmi plăcea să fac personaje, îmi plăcea să joc în piese de teatru. Chiar, na, cred că făceam o treabă bună, dar nu mai înțelegeam eu de ce fac ce fac. Și atunci am dat un pic la o parte actorie, am continuat doar pe zona de improvizație și pe predare de impro pentru dezvoltarea personală a oamenilor. Iar după 2 ani de zile la Fundația Hospice Casa Speranță, unde am avut parte de o experiență foarte intensă, mi-am dat seama, auzind un interviu, nu mai știu cu cine, spre rușinea mea, spunea exact acest lucru, că actorii sunt doctori de suflet. Și mi-am dat seama că eu m-am întors înapoi în liceu, când trebuia să iau decizie, doamne, sunt doctor sau artist. Și mi-am dat seama că eu în continuare pot să fiu, într-un fel, un mic doctor, făcând ceea ce fac. Și de atunci am căutat să fac pe zona artistică exact lucrurile care să aducă un impact pozitiv. Am mers mai mult pe direcția asta, mi-a fost clar ce vreau. Și atunci mi-a fost mai ușor să aleg și proiectele și să îmi găsesc direcția. Cum a fost examenul de admitere la facultate? Spre rușinea mea, nu prea mai țin minte multe lucruri, eram destul de obosit. Dar ce țin minte? Deci nu țin minte examenul în sine. Eram un blank. Nu știu cum a fost în examen, efectiv. Dar știu că eram cu cea mai bună prietenă, Ioana Brătilă, și era înaintea mea la catalog. Și am urmat imediat după ea. Și asta știu că m-a liniștit. Hai că a fost ea întâi. Ai ieșit acolo. Ai ieșit acolo. E ok, e bine. Dar adu-te liniștit. Zic, ah, bun, super. Deci cumva știu că m-a relaxat faptul că a fost înaintea mea cineva familiar. Iar admiterea a fost intensă. Este o experiență în sine admiterea. Pentru un actor sau chiar și pentru cineva care nu urmează calea actoriei. În sine, o experiență care te poate modifica. O admitere e o experiență în sine. Dacă despre examen nu-ți amintești mare lucru, cu ce simți că te-a ajutat facultatea? În primul rând am obținut o diplomă cu care să practic ceea ce am ales să fac. În al doilea rând îți oferă un context în care să poți învăța și cunoaște noi oameni care aleg același drum ca și tine. Mărturisesc că am avut o perioadă în care așteptările mele au fost dezamăgite, în sensul că am avut așteptări prea mari, după care a urmat o perioadă în care am realizat, ok, ăsta e contextul. Hai să văd ce pot să fac în condițiile date. Nu este lapte și miere cum îmi imaginam eu, dar pot să fac în continuare enorm de multe lucruri. Și în momentul ăla, lucrurile au început să funcționeze mai bine. Când mi-am dat seama că, ok, astea sunt datele problemei, ce faci? Ce faci? Te învârți în butoi cu melancolie? Intri în depresie? Sau zici, wow, am ocazia să lucrez cu colegi de la regie și am lucrat destul de mult cu ei. Am ocazia să mă duc la bibliotecă să citesc lucruri pe care eu acasă nu le pot citi, pentru că nu am acces la astfel de literatură. E literatură de specialitate sau îți este dificil să ajungi în posesia lor. Sau poți să primești un sfat foarte util. Și apoi am întâlnit într-adevăr și câțiva profesori care mi-au schimbat viața, recunosc. Unul dintre ei este profesorul meu de magie, Ion Retus. O experiență fabuloasă. Mi-a schimbat viața. Că vorbeai de așteptări. Care au fost așteptările tale în momentul în care ai terminat facultatea și care a fost realitatea de fapt? Imediat după facultate, lucram într-un teatru, colaborator, dar nu eram angajat. Și mie mi-a plăcut și economia în liceu.
Și cumva, pe lângă partea artistică, este și pentru mine un mister cum de ele două pot să funcționeze într-un singur om. Mi se pare aproape imposibil. Pe undeva trebuie să bușească altceva. Adică e clar că pe undeva nu e bine în creierul meu ceva. Dar m-am dus la Agenția pentru Ocuparea Forțelor de Muncă pentru că știam, conform legislației, că tu ai dreptul să ceri șomaj dacă nu primești un loc de muncă. M-am dus acolo și doamna de la agenție mi-a spus bună ziua, nu știu ce, tralala, vă ofer un curs de recalificare. Trebuia să fac, știu, patiser, în construcții, pe bulgher, pe... Și mi-a dat seama, zic, doamna, dar eu sunt actor, șomaj nu primesc? De ce nu? De când e Boc, de vremea ce era Boc, făcuse niște schimbări, de când s-au schimbat niște lucruri, voi actorii nu puteți să primiți șomaj. O perioadă a fost povestea asta. Eu nu aveam condițiile întrunite ca să primesc șomaj. Și atunci am ieșit afară și am avut un moment de, ok, acum ce fac? Plec din țară? Și am luat decizia de a-mi deschide un PFA și de a o porni ușor, ușor, pe calea antreprenoriatului, pe principiu că dacă tu nu primești de undeva, să-ți faci tu. Și așa a apărut Improteca? Improteca a apărut mai târziu, în 2018, în noiembrie, uite, în curând se împlinesc 5 ani imediat. Mulțumesc frumos. Așa a început predarea de cursuri pentru copii, trupa de improvizație Start, la început de tot, inspirată după denumirea trupei Start din liceu. Apoi am început să merg și pe joburi care nu sunt neapărat joburi de actor, dar se învârt în acest domeniu. Și am fost director în total, cred că vreo 7 ani la Teatrul Vienesc de Copii și am învățat foarte multe acolo. Deci, practic, am luat-o și pe calea antreprenoriatului. Întâi un PFA, apoi o asociație, apoi firmă, apoi iar asociație. Deci am trecut prin mai multe etape. Și legislația română de-a lungul din 2010, deci sunt 13 ani, a avut foarte multe modificări. Observ chiar un trend. Odată la 2-3 ani se încurajează PFA-ul. Odată la 2-3 ani se încurajează micro-întreprinderea. Și este acest shift și dacă nu ai stabilitate, tot îți schimbi, da, poate pe moment este eficient. Până la urmă am decis să rămân stabil pe anumite, am și o firmă și o asociație și în timp tot acolo ajungi. Cu toate schimbări, să mai bine rămâi stabil pe o singură entitate. Cum ai descoperit improvizația? Improvizația am descoperit-o în anul 3 de facultate, tocmai pentru că nu eram prea priceput la asta, era punctul meu slab. Mi-a și zis un profesor că sunt talentat, sunt muncitor, e totul bine, dar în momentul în care apare un accident, mă cam crispez. Și așa este. Așa era cel puțin. Și am început să fac improvizație cu Mihaela Sârbu. Era un modul de impro la facultate, fix în anul 3 și am zis ura. După care am făcut repetiții, 8 luni de zile de repetiție cu Radu Dragomirescu. Am intrat în prima trupă de improvizație de formă lungă din România, la vremea aceea fiind SF. Lumea nu înțelegea ce improvizația, dar minte de formă lungă. Și improvizația de formă lungă înseamnă o piesă de teatru, ca coadă, dar improvizată. Nu este short formă cu jocuri care împreună creează. Ei, și am jucat în niște locuri dubioase, cu oameni care, știu eu, erau în număr de 7-8 în public și la final ne spuneau: băi, dar sunteți talentați, sunteți buni, luați-vă, mamă mică, o piesă mai bună care să vă pună în valoare, că se vede acolo că s-au modificat, faceți adaptări, de ce nu plătiți drepturi de autor la piese mai mari? Și noi zicem, da, dar e improvizat, noi am creat. E improvizat! Aveți piese proaste, jucați-le, mă, cu talent! Aveți, mă, scenarii mai buni!
E și da, personaje mișto, dar totuși eu lucrez la scenariu un pic. Era... Nu mi-am înțelegeam că ce e. Hai să le spunem oamenilor, să le spui că tu te pricepi mai bine. Care sunt diferențele majore între teatrul clasic și spectacolele de improvizație? Da, în primul rând, nu avem scenariu, nu avem regie, practic nu avem nimic. Decor la fel. Mai mult mergem pe mimat, pe pantomimă. Dacă vrem să mimăm un dulap, deschidem dulapul, ne luăm de acolo un pahar, închidem sertarele, ținem minte unde-i chiuveta, e bine să ții minte unde ți-ai pus lucrurile. Deci nu avem nimic pregătit de acasă. Lucrăm cu corpurile noastre și cu imaginația noastră, creativitatea noastră. Și lucrăm pe relaxare. Altfel nu putem fi creativi dacă nu suntem relaxați pe scenă. Și aici este de fapt tot punctul. Niciun spectacol de impro nu este la fel cu cel de dinainte sau oricare, pentru că mereu se pornește de la altă sugestie, iar noi suntem diferiți astăzi față de cei care eram mici. Sugestiile vin întotdeauna din public. Da. Nu neapărat că avem nevoie de sugestii, ci doar trebuie să facem dovada că e impro și nu altceva. Oamenii, dacă un spectacol iese foarte bine, oamenii tind să nu creadă că este improvizat. Și atunci, ca să le faci dovada că este improvizație, ceri o sugestie, poate să fie, da, cuvinte, personaje, spații, situații. Avem foarte multe spectacole, foarte multe formate. Deci asta este punctul principal, că este totul creat pe loc, inventat, scornit din imaginația și lucrul nostru în echipă. În acest spațiu, la Improteca, dacă vin oameni, ce pot vedea? Multe. De la teatru clasic până la improvizație experimentală. Avem spectacole de teatru clasic, avem one-man show-uri, one-woman show-uri, jurnal fără limbit, avem piese de teatru caragiale, avem texte de caragiale, apropo, texte care nu au mai fost jucate. Caragiale a scris și literatură SF, a scris poezii și am descoperit și noi actori că literatura e mult mai vastă în creația lui Caragiale și, bineînțeles, ca să vezi clișeul, dar e real, încă e actual. Nu s-au schimbat multe. Și asta este pe partea clasică. Am avut și microconcerte, evenimente, spectacole de jazz. Iar focusul principal este spectacolul de improvizație. De la short form, campionate, avem în curând un impro battle, un impro maraton. Impro maratonul este un weekend întreg, vineri, sâmbătă și duminică, de spectacole în care 36 de improvizatori lucrează în echipă și e un concurs într-un fel. Când se va desfășura? Chiar în weekendul acesta. Da, deci trebuie să îmi grăbesc cu montajul și... Dar avem un impro maraton în fiecare anotimp. Așa că nu l-am prins pe cel din toamnă, poate îl prindem pe următorul. Dar la nivel de București există foarte multe fenomene de improvizație. Impro Battle, spre exemplu, susținut de trupa Urban Impro. Iar aici vedem, să zicem, mai mult spectacole de long form. Aici avem spectacole precum Painted Scenes, pictură live, inspirată din jocul actoricesc. Deci noi, ăsta este unul dintre spectacolele de care chiar sunt mândru, să mi se pare că este unul dintre vârfurile ca și concept. Voi ați venit cu acest concept? Da, da. Avem picturile unui artist, Lavinia Falcan. Deci, practic, pentru prima dată vedem niște tablouri de ale ei. Bun. Inspirați din tablourile respective, creăm niște scene. În timpul ăsta ea pictează, inspirat din jocul nostru actoricesc. Și timp de o oră, asta se întâmplă. 7 tablouri, 7 scene, după care la final se întoarce pânza și vedem ce a creat. Într-o oră a realizat un tablou. A avut și o expoziție pe tema asta și mi se pare un concept unic în peisajul mondial, aș putea spune. Chiar m-am făcut un research și nu am găsit așa ceva. Felicitări! Super! Mulțumim frumos!
Deci dacă oamenii vor să vină la Improteca, au o paletă largă. Da, da. Vedea. Și spectacole muzicale de improvizație. Mi se par cele mai fun. Muzica e învățătoare, e superbă. Și scene intercalate cu muzică, doi la sol. Sau avem spectacol recent scos, Speed Dating. Și oferim o experiență aproape identică cu un speed dating, dacă te duci acolo. A fost foarte frumos ultimul spectacol și de aștept să mai joc. Care au fost provocările cele mai mari în deschiderea acestui spațiu și apoi mai departe în întreținerea lui, susținerea lui? Foarte multe provocări. 2 ani mi-a luat până să găsesc un spațiu potrivit, din multe, multe considerente. Trebuie să fie o clădire fără risc seismic, trebuie să fie o clădire cu un proprietar înțelegător, pentru că se aud zgomote. Mi se pare că au fost niște probleme undeva în țară, la un teatru, cu zgomotul, a venit poliția. Și de fapt se făcea teatru, nu era scandal. Se juca cu caragiale, ce să-i faci? Deci trebuie să întâlnești multe condiții, și curent, trifazic. Sunt niște norme pe care trebuie să le îndeplinești dacă vrei să te dezvolți și să pornești din start cu dreptul. Mi-a luat 2 ani să găsesc spațiul, pentru că sunt chirii scumpe, pentru că sunt multe clădiri mai puțin solide. Îmi amintesc că am găsit un spațiu ideal și în momentul în care am zis, da, ăsta-i prețul, era un pic piperat prețul, dar zic, asta e un spațiu potrivit. Și omul zice, cu ce te ocupi? Zic, cu teatru. Cum adică teatru? Zic, da, teatru. Păi nu faci videochat? Nu. Aaa, nu accept. Zic, cum, domnule? Zic, păi pe videochat, credeam că faci videochat. Nu, domnule, nu fac videochat. Fac teatru, cultură, alte lucruri. Și mi-a zis că omul a câștigat foarte bine pe tema asta. Oamenii s-au retras de la spațiul lui pentru că trebuia să se ducă într-un spațiu mai mare, deci mergea business-ul prea bine. Deci, dai seama, concurența mea ca și necesitate de spații este cu industria asta, printre alte. Și nu prea șanse. Dar am avut noroc de un proprietar minunat, domnul Dauti, care l-a cunoscut și pe domnul Caragiale, pe domnul Toma Caragiale, pardon, da. Vreau să zic o prostie. Deci... Venea care... Nu chiar acolo, doamne iartă-mă. Și omul a înțeles cu ce mă ocup, a fost foarte amabil și chiar susținător în aspectul ăsta. Ce este o provocare în continuare? O grămadă, pentru că teatrul în România nu este un business. Teatrul în sine, spectacolul de teatru. E foarte greu să vorbești despre așa ceva, ca fiind un business. Ce poți să faci pe lângă este poate un business. Predarea de cursuri, ateliere, team building-uri. Astea sunt de fapt cele care generează venit real. Teatrul este doar un loc în care să ne putem manifesta artistic. Și poate fi și o carte de vizită pentru alte activități. Iar în pandemie, slavă Cerului, am supraviețuit cu multe compromisuri. Am și locuit aici, am renunțat la chiria mea și am dormit chiar aici, pe scena asta, ca să pot să susțin mai departe. A trecut, ne-am adaptat, am făcut pe zona de live-uri, am filmat spectacole, am transmis online, am fost printre primele teatre din lume care au și început să transmită online spectacole. Nu era același lucru. Sigur, dar, s-a creat o comunitate în jurul teatrului și fără susținerea lor, fără cursanți, fără publicul nostru, nu am fi rezistat. Am primit donații în perioada aceea și atunci am putut să suplinesc pierderile. Cât să trec peste? Care este cea mai importantă lecție pe care ai învățat-o tu ca actor, ca improvizator și chiar ca manager de spațiu? Să iau lucrurile așa cum sunt, să nu mă lamentez. Fiind actor, a trebuit să am o luptă foarte mare cu mine și încă o am. Mai recidivează din când în când povestea asta, nu scape așa ușor. A trebuit să înțeleg că nu degeaba sunt un drama queen. Aoleu, nu primesc asta, aoleu, cât de greu e în țara asta, vai, nu primesc asta. Stai puțin, nu mai pierde vremea cu lamentările tale, ce ai? Asta, asta, asta și asta. Hai, la treabă. Nu ai timp de alte prostii. Și atunci, cumva asta am învățat, să mă descurc
cu ce am. Fără ai din ce ai. Da, exact. Cum te pregătești pentru castinguri? Da, e o întrebare foarte bună, pentru că eu în ultima vreme recunosc nu prea am mai fost la castinguri. Mă duc la castinguri dacă într-adevăr e ceva țintit. Multă vreme m-am dus la castinguri și știam de la început că nu mă potrivesc. Dacă pe scenariu scria, spunând plinuț, știu eu, fără păr lung. Deci m-am filmat ca să fiu la număr acolo. Da, și am început să fiu mai selectiv și mă duc doar acolo în care, unde într-adevăr simt că aș avea o șansă. Nu prea mă pregătesc pentru castinguri. Dar ai superstiții sau obiceiuri pe care le faci înaintea unui spectacol? A, înaintea unui spectacol? Da. Da. Îmi spun un Doamne ajută în gând. Îmi spun un... un fel de, e un fel de rugăciune scornită de mine. E un fel de... Doamne ajută-mă să am un spectacol bun, ce ține de mine, voi face tot posibil să fac asta. Adică îmi dau silința și îmi depun toate eforturile și dacă tu îmi permiți să am un spectacol frumos, ce ține de mine se va întâmpla. Nu sunt singur în demersul ăsta. Îmi dă mai multă încredere, siguranță, mai ales în unele spectacole în care chiar mi-am lansat niște provocări imense. Spre exemplu, un solo impro. O oră întreagă, singur pe scenă, să improvizez. Nu știu dacă acum 7 ani aș fi imaginat că voi face așa ceva, dar se poate, funcționează bine și cred că e foarte important ca spectacolul pe care ți-l alegi să-l joci, să te provoace. Să nu fii la căldură, să nu fii inconfortabil. Ci din contră, să te coste să vezi ce vrei cu spectacolul ăsta. Ce provocări are. Și asta mă fascinează și mă concentrez pe asta. În rest, nu mă gândesc la mine. Că dacă mă gândesc la mine, găsesc numai slăbiciuni. Scuze. Aoleu, asta nu pot, dar oare să mă descurc? Nu. Nu mă gândesc la mine. Mă concentrez doar la ce am de făcut atunci. Să fiu prezent acolo. Cum îți alegi proiectele în care te implici? Și aș vrea să-mi răspunzi și cum alegi proiectele pentru Improtec. Că bănuiesc că sunt două lucruri diferite. Sau nu? Seamănă. Dar, uite, eu ca actor, când accept să intru într-un proiect, trebuie să fie ceva care să-mi trezească interesul. Fie are un mesaj foarte puternic în care eu cred, fie e o provocare reală pentru mine ca actor, trebuie să fie ceva care trece dincolo de un spectacol și atât. Trebuie să fie ceva în care cred. Asta e valabil la toate aspectele din viața mea. Pe rând am avut câteva joburi și unele joburi nu au funcționat pentru mine pentru că nu credeam în ele. Mi-am zis că am vândut niște tablouri la un moment dat și nu le înțelegeam și atunci n-am reușit să vând niciun tablou. Dar în momentul în care am găsit ceva în care cred, mă duc până în pânze reale. Și asta e valabil pentru mine ca actor. Apoi, pentru Improteca, am deja niște lucruri trasate, de preferat comedie. Asta nu înseamnă că nu poate să existe și un film tragic acolo. Chiar e nevoie de așa ceva. Apoi, zona de impro este foarte importantă. Dacă e vorba de un spectacol de teatru clasic, e important să fie un spectacol care să transmită un mesaj, publicul să plece din sală cu ceva, cu o experiență care să, știu eu, să-i poată schimba o mentalitate sau poate e prea ambițios, dar măcar dacă vine aici să se însenineze, apoi să primească treaba asta, să nu-i fie înșelate așteptările. Dacă am putea lua această înregistrare și să-i o trimitem lui Andrei de când
ieșea pe porțile facultății, ce îi spune? Da. Eu vin dintr-o educație în care las foarte mult de la mine. Și de-a lungul timpului riști să, dacă nu ai o fermitate, riști să fii luat de fraie în țara asta. Și să ți se permită, adică să fii pus în contextul în care să tolerezi mult prea mult. Și, de fapt, dacă ar fi să-i spun ceva, e mergi înainte pe drumul tău, că e foarte bine, și nu mai sta să te gândești oare ce crede unul, ce crede altul, oare e bine, oare nu e bine, că e bine, chiar e bine, dar mai mult curaj și nu te mai chinui. Adică, cumva, am pierdut, cred, foarte mult timp cu, știu eu, asociindu-mă cu oameni care nu au aceleași principii și valori, cu niște contexte pe care le-am tolerat pentru că, na, așa am fost învățat, să las de la mine și nu ai timp să lași de la tine. Lași de la tine când ai pentru ce să lași de la tine, când vezi că se pot construi niște lucruri frumoase și un compromis mereu trebuie să existe. Dar există o limită peste care, dacă treci, îți dăunează ție, atât persoanei tale fizice, cât și parcursului întregului proces. Adică un teatru poate fi afectat dacă eu iau, oricât de mic este teatrul ăsta, poate să aibă niște dificultăți dacă eu nu iau decizia corectă și dacă amân anumite lucruri. Nu, trebuie să nu pierzi vremea și să faci ceea ce simți că trebuie să faci. Dacă ai bunul simț, nu mai trebuie să dublezi cu bun simț. Continuă să faci ce faci. Asta mi-a zice. Care este bucuria cea mai mare că ai urmat această profesie? În primul rând că m-a ajutat să mă înțeleg mai bine pe mine însumi. Un lucru foarte greu. A fost un proces de dezvoltare personală în tot parcursul. În primul rând asta. Apoi, din feedback-urile colectate și primite uneori fără să solicit asta, a avut activitatea mea impact pozitiv și asupra altor oameni. Și asta oferă satisfacții foarte mari, chiar și când mă iau cu capul de contabilitate și vine să mă dau cu capul de toți pereții, că cifrele nu ies, ci trebuie să găsesc o soluție, să ies, măcar să acopăr cheltuieli. Deci, satisfacția asta pentru mine este cea mai importantă. Că am reușit să am un impact pozitiv, în primul rând, asupra mea și apoi asupra celorlalți care au venit și au interacționat cu ceea ce am creat. A fost de multe ori posibilitatea de a, posibilități de a renunța, pentru că drumul e foarte greu și nu ai cum să nu te gândești că renunți. Pentru că ți se umple paharul și ție. Chiar în pandemie puteam să plec din țară. Aveam o relație la distanță și aveam planuri serioase. Și puteam să plec în Elveția. Soarta a făcut că, într-un mod surprinzător, a venit ea în România. Până la urmă. Pentru că eu am decis să mai rămân aici o perioadă, că venise pandemia, zic să o scot la capăt, că altfel se închide toată povestea. Și sunt foarte recunoscător pentru aspectul ăsta. Am avut mult noroc în viață, că am avut oameni înțelegători în jurul meu. Și în prezent suntem împreună, nu știm unde vom fi peste 5 ani, dar acum este foarte bine. Ai simțit că meseria îți aduce necazuri în viața personală? Da, bineînțeles, mai ales dacă nu știi să gestionezi. Mi se pare foarte interesant că mai de mult în facultate, înaintea cel puțin generației mele, se făcea materie psihologia actorului și când am intrat eu la facultate nu se mai oferea acest curs. Cred că este foarte important să treci prin așa ceva ca să înțelegi ce impact are
asupra vieții tale. Și sunt foarte multe pericole în care poți să cazi ca actor. Chiar îți poate afecta viața. Și eu am căzut într-o scurtă perioadă în diverse probleme. Să pun cariera pe primul loc, spre exemplu. Și să las orice deoparte, relație, tot. Adică să fie doar asta și atât. Nu funcționează. Pentru că intri într-o bulă și uiți să fii om, uiți să trăiești. Și cum poți să creezi ceva frumos și să ai un mesaj de transmis dacă nu trăiești ca individ, dacă nu ai experiențe de viață, dacă stai de luni până duminică non-stop numai la teatru, numai repetând, ești într-o bulă, nu trăiești cu adevărat. Deci trebuie să-ți oferi permisiunea să-ți permiți să și trăiești. Lucru foarte greu de gestionat pentru actori. Programul, stilul de viață. Știi că e complicat. Ce ai sfătuit pe cei care doresc să urmeze acest drum? Și pe cei care sunt la început? Să fie curioși. Să fie curioși, să se uite în stânga, în dreapta, în față, în spate și să vadă ce fac ceilalți. Să aibă respect pentru ce fac alții. Dar asta nu înseamnă să se lase pe ei deoparte. Și să muncească. Să muncească în dragi, ca altfel. Brânză bună, burduf de câine. Și acum o să te întreb și ce îi sfătuiești pe cei care își doresc să-și înființeze un teatru, un spațiu al lor. Să fie conștienți că teatrul nu este un business în sine, că adică, poți să denumești așa, că așa este denumit, dar în realitate nu cu asta produci bani. Adică, și niciodată, mai ales dacă ești antreprenor, dacă stilul de viață a unui actor este haotic și sau cel puțin greu de găsit un echilibru acolo, dar probabil că se poate. De fapt, sigur se poate, dar e nevoie de multă muncă. Să fii și antreprenor, prăpăd. Deci nu știi ce te paște mâine, nu știi cum să mai dacă îți asumi responsabilități, dacă ai angajați, deja avem angajați. Eu gândesc altfel, zic că ok, nu mai e vorba despre mine, hai că predau niște cursuri, hai că joc, dacă se întâmplă ceva. Nu, dacă se întâmplă ceva, sunt oameni care depind de mine. Și e o responsabilitate imensă. Deci lucrurile astea trebuie să le aibă în vedere. Ce responsabilitate mare este și în același timp să aibă curaj. Astea două. Vorbeai de muncă mai devreme și că ar trebui să muncească. Spune-mi, cât repeți tu sau o trupă de improvizație într-o săptămână? Și de ce au nevoie improvizatorii de repetiții? Da, depinde de etapa la care te afli. Dacă ești la început de drum, de 2-3 ori pe săptămână, ar fi ok. Dacă vrei să faci asta la nivel profesionist, ar fi un minim, de 2-3 ori pe săptămână, dacă vrei să ajungi prof. profesionist pe zona asta. Apoi, după, și cam așa, era, așa a fost parcursul meu. Am repetat, poate, de fapt, chiar mult mai des. După niște ani de zile, începi să te perfecționezi și ai nevoie de repetiții mai specializate. Și atunci, din 2014, am început să merg de la festivaluri, pe afară. Ne-am luat toate economiile și m-am dus o săptămână acolo, Am prăpădit o grămadă de bani, dar am investit în mine și am deschis ochii și am zis, wow, se poate și altfel. Deci să investești constant în educația ta, e o educație continuă. Și din când în când trebuie oricum să repeți, pentru că trebuie să te legi cu oameni. Deci oricât de buni improvizatori suntem, dacă lucrăm pentru prima dată în echipă, s-ar putea să se lege foarte bine, dar dacă vrem să facem ceva pe termen lung, ar fi bine să ne mai întâlnim de câteva ori ca să stabilim un format, ca să ne armonizăm și mai bine. Deci trebuie să
cunoști omul de lângă tine. Și ce am observat că funcționează ca improvizator într-o trupă este să creezi legături. Să nu te rezumi doar la repetiții și spectacole. Să ieși la o bere cu oamenii. Să te cunoști altfel. Pentru că atunci devine mai intim, devine mai personală povestea și la fel și în teatru clasic. Se creează o chimie mai bună dacă actorii se cunosc mai bine. Da, și pentru că improvizația, până la urmă, are niște reguli și niște mecanisme Așa este. Pe care trebuie să ți le însușești și să le păstrezi, indiferent că e pe lung, că e pe short. Așa este. Mai ales la început trebuie bătătorit bine dașiul. Noi avem din educație niște lucruri cu care trebuie să luptăm în impro. Suntem foarte... Să depășim niște obstacole? Da, să depășim niște obstacole. Suntem obișnuiți să ni se spună că nu putem face ceva sau că nu se cade să spui anumit lucru. Dar nu poți să devii creativ cu adevărat până când nu accepți că se poate întâmpla orice. Și un exemplu clasic este că dacă am spectacole pentru copii și să zicem că am în componență un improvizator mai la început de drum, dacă îi spun, ai grijă la copii, să nu spui cuvinte ciudate, să nu aia, să nu aia. Dacă i-am spus asta înainte de spectacol, l-am nenorocit. Pentru că exact la asta se va duce în timpul spectacolului, știi? Când se spune, nu ai voie, e și creierul tău, exact acolo se va duce. Și atunci trebuie să repeți foarte mult, dând afară tot, ca după aia să nu ți se pară nicio cenzură. Și atunci nu vine naturală cenzura. Nu mai vine ca ceva impus, ci e strict ceea ce e necesar pentru scena și publicul de acolo să se întâmple, aia se întâmplă. Nu există vulgarități, nu există nimic la nelocul lui. Dar întâi trebuie să treci niște etape cu creierul tău. Hai de lucru cu creierul tău. Andrei, aș vrea să le transmiți celor care ne-au urmărit un gând de rămas bun. Wow, ce repede a trecut timp. Da. Păi, în primul rând, să vă bucurați de viață, de timpul pe care îl aveți, să acordați timp pentru voi înșivă și să fiți întotdeauna curioși, pentru că asta vă propulsează mai departe. Mulțumim, Andrei. Mulțumesc frumos. Doamnelor și domnilor, Andrei Bratu, actor, improvizator, managerul spațiului Improteca. Mergeți la teatru, mergeți la film, susțineți actoria românească. Mulțumesc încă o dată partenerilor Media, pagina de media.ro și Radio 7. Și până data viitoare, eu vă doresc numai bine.